Guys, eu sunt Dominic și am să vă arăt alte chestii din bunicul meu decedat. Partea 2. Deci, vedeți chestia asta, că nu se mișcă deloc. Uitați un pic. Wow, chiar se mișcă. Vezi? Și acum vă arăt cum se oprește. Bă, what the fuck, nu se mai mișcă. Nu-l opri bine, eu bine. Gata, s-a oprit. O să vă arăt o schemă cu vânt.